prieteni, Evanghelii, mulțumim Domnului pentru această seară binecuvântată. Glorie Domnului! Au fost momente de rugăciune, momente de cântare, momente în care am ascultat versuri. Uitați un frate slujitor care e cu inima tare deschisă pentru slujirea din biserică și având o inimă așa generoasă, mi-a spus ceva ce mie mi este foarte greu. Mi-a spus, auziți, să nu mă uit la ceas. Este o mare problemă. Eu sunt așa strâns din două părți. Părerea mea este jumătate. 25 de minute. Dacă Domnul mă ajută. 25 de minute. Eu am părerea că e foarte bine. Cei care de tine poate urmează școli, seminarii, li s-a spus capacitatea omului de a acumula este până la 20-25 de minute. În rest, mai e greu să acumuleze. Acum, rugămintea mea este să puneți slujirea mea alături de slujirea soției, poezia. Și așa suntem aproape în jur de un ceas. Deci, noi am slujit, noi doi, cu ajutorul Domnului, slujim cât a slujit ceilalți tineri de aici. Deci eu zic că este foarte bine. 25 de minute. Și dacă în prima zi respectăm ora asta, atunci prietenii mai vin și mine. Dacă de acum depășim, acum se poate și altceva. Să depășim și cine se grăbește poate să plece. Se poate și asta. Dar intenția mea este să închin data așa mai rapid. Da. Cu ajutorul Domnului. Doresc să avem 3 gânduri foarte simple. Din primele cuvinte din psalmul care a fost citit. Îmi pusesem nădejde în Domnul. Cel mai important lucru din existența noastră este să ne aliniem la cuvintele psalmistului, în psalmul 40. Îmi pusesem nădejdea în Domnul. Întreaga omenire se împarte în 2 mari categorii. Din prima categorie fac parte 2 mari grupări de oameni. De aceea spunem, avem 3 gânduri foarte simple. A doua categorie sunt oamenii care se aliniază la cuvintele îmi pusesem nădejdea în Domnul. Cu ajutorul Domnului încep. 3 mari categorii. Apostolul Pavel scria fraților din Tesalonic odinioară în 1 Tesaloniceni. În capitolul 4, versetul 13. Nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Acest verset face referință la 2 categorii de oameni. Oameni care n-au nădejde și oameni care au nădejde. Cei care au nădejde sunt cei care cred că moartea, de fapt, este o adormire. Adică, noi spunem, cineva a murit, dar cel ce moare înaintea lui Dumnezeu este adormit. Și în Vechiul Testament și în Noul Testament este folosită expresia aceasta. În loc de moarte apare expresia adormire. Citesc, de exemplu, selectiv așa. Ieroboam a împărățit 20 de ani, apoi a adormit cu părinții săi.
și în loc cu ea împărățit fiul său Nadab. Alt verset, la o singură deschidere din Biblie. Roboam a adormit cu părinții lui și a fost îngropat. Abiam a adormit cu părinții lui și l-au îngropat în cetatea lui David. Asa a adormit cu părinții lui și a fost îngropat. Adică, încă din Vechiul Testament se știa faptul că moartea este o adormire. Și după adormire urmează trezire. Un cuvânt din cartea profetului Daniel face precizarea. Ce expresie apare aici? Mulți din cei ce dorm în țărâna pământului se vor scula. Adică sunt oameni care nu au nădejde aceasta. Oameni care cred că viața aceasta este până la moarte și dincolo de moarte nu mai este nimic. Despre categoria aceasta de oameni, Scriptura face precizarea. Moartea, iată nădejdea lor. Având în vedere timp, eu nu mai spun unde anume, am citit pe Maniov, capitolul 11, versetul 20, a doua parte a versetului. Adică, pentru unii oameni, totul este până la moarte. Dincolo nu mai e nimic. Așadar, sunt categoria oamenilor fără nădejde. Al doilea rând. Există categoria oamenilor care au nădejde, dar nădejdea lor este o nădejde înșelătoare. Cartea Sfântă face precizarea: nu vă hrăniți cu nădejde înșelătoare. Acum, sincer să fim, doar și noi, nu odată, de mai multe ori ne-am hrănit cu nădejde înșelătoare. La un moment dat și apostolii, cei doi în drumul lor spre Emaus, la un moment dat, Mântuitorul se alătură de ei în călătoria lor, începe o discuție și cei doi spun: noi trăgeam în nădejde că El, adică Iisus, este acela care va izbăvi pe Israel, dar cu toate acestea, cu toată nădejdea noastră, iată că astăzi este a treia zi de când s-au întâmplat aceste lucruri, adică au fost răstigniți. Și ei trăgeau o nădejde, s-au înșelat în nădejde. Și noi ne mai înșelăm în nădejde. Așa telegraf, vă spun. Era sora mea, când plecați în Italia, ea avea o grădină mare și avea acolo pom și mie de când eram copil îmi plăcea gemul ăla de prune bistrițe, dar fără zacă, fără conservat, fără nimic, se pierde până când se îngroașă, silvoi se spunea la noi în viva. Și aveau și prun bistriți și le-am spus odată: măi, că nu vreți să pun mai mulți cuieți de prun bistriți, să avem să facem silvoiță pentru toată casa și pentru și pentru voi. Ba da, vrame, cât vrei. Într-o zi m-am pus pe treabă. Avea mulți cuieți în jur, am făcut gropi, de dimineața până seara am muncit. Am aliniat, am pus nu 1, nu 10, mai mulți. În fine. Și au crescut, au prins, au înflorit și au legat rod. Când am mers pe acolo să văd, în loc să fie prunele alea lunguiețe, bistițe, erau rotunde. Și au crescut și când colo, eu am luat puieți de la rădăcină. Dar pomul ăla era altoit în corcoduși. Și toți erau corcoduși. O nădejde înșelătoare. Nu e așa o mare pagubă. Sunt și alte nădejde înșelătoare. Problema care se pune este marea pagubă, enorma pagubă, când omul are nădejde înșelătoare
în ce privește mântuirea, viața veșnică. Adică, sunt oameni care cred în Dumnezeu. Sunt oameni care știu Tatăl nostru. Sunt oameni care cred în înviere. Dar, nu sunt interesați. Adică, împlinesc ultima cântare. Cum scăpăm dacă stăm nepăsători? Poetul s-a inspirat din Scriptură. Autorul epistolei către evrei punea întrebarea: cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare? Și în final, oamenii aceștia au nădejdea înșelătoare. De ce? Adică ei cred, au nădejde și în înviere, dar nu sunt interesați de mântuire, adică trăiesc cum vor, cum le place. Nădejde înșelătoare. Trăiesc mulți oameni, nu puțini, care au o nădejde. Și când e vorba de moarte, ei își pun nădejdea într-o slujbă ce se face. Și ăștia nu sunt mulți. Își pun nădejdea că cei ce vor oficia înmormântarea vor rezolva problema. Așa cât pot de scurt, telegraful din așa. Am fost în armată, și am fost foarte mult în misiune, mergeam la multe adunări în zona aceea, așa a făcut Dumnezeu să pot să fiu liber. Doar în 4 duminici am stat în unitate, în afară de perioada de instrucție, atât de... Așa a făcut Dumnezeu. Și astfel am fost și la o mormântare într-un sat, țin minte, unde statul se numește Pop în Zărești, în prezent nu mai strânge pocăit acolo, am fost la o temă recent și nu e nimic. Atunci am venit singura pocăită din sat, o soră bătrână. Și am pus frase din Craiova la mormântare. Au venit oameni să vadă când le pocăiți. La oficial de mormântare și când se mi-a ieșit afară din cimitir, am trecut pe lângă un tufiș și am văzut că e zgomot în tufiș. Am desfăcut ramurile tufișului și când mă uit, era o găină legată de picioare. Când am văzut că eu le fac ramurile, am spus să se zbată, era cu un tufiș legat de picioare. Și dăteam ramurile de deschise la tufiș și mă uitam. Și vine o bătrânică lângă mine. Și spune, las-o acolo, o las mătușică, zic, dar în viața mea n-am văzut așa ceva. Ce-i cu găina asta legată aici? Și asta aflăm și spune așa: voi pocăiții mi-ați spurcat cimitirul. Imaginați-vă, un sat întreg. Singurul pocăit. Singurul care nu a stat nepăsător de o mântuire așa de mare. Câți oameni zac în nepăsarea asta. Voi pocăiții ne-ați spurcat cimitirul. După ce voi plecați, noi o dăm peste groapă. O spus ea, păi nu avem noi treabă cu asta. Dar de ce chinuiți beata găină? De ce n-ați tăiat o casă, să o curățați, să o duceți curățată, da? Și nu veți să o dați. Nu. Trebuie dată vie peste groapă. Dar, mătușico, ce înseamnă asta? De ce? Ce asta? Și au spus, nu știu, muică. Noi, așa ne-am pomenit din bătrâni. Că o găină dată peste groapa răposatei scurmă în rai pentru răposate. Îți mătușicul n-aș pocăi niciunii dacă Dumnezeu după ce vor duce într-un rai scurmă de găină. Acum asta judecăm logic. Păi dacă ar fi adevăr asta sunt tradiții, obicei. Dacă ar fi adevăr și în Timișoara și în Arad și oriunde, oamenii și la bloc ar ține una, măcar două, de rezervă în cazul care moare să aibă găină, să rezolve o problemă. Oameni care se înșală. Am spus asta și la o adunare în Oltenia, nu știu dacă n-a fost musică, dar sunt acolo. Când după ce am spus, am repetat treaba asta, când s-a ridicat păstor să spună să continue programul, cineva din biserică a spus, frate Avrame, la noi încă e la putere găină. Vă dați seama. Adică oameni care se hrănesc cu nădejde înșelătoare. Asta e acolo. În zona noastră sunt altele. Și unde eu am tresărit, acum mai știți, când în Banat, la noi. Ridicam ochii, mi-ați în Banat, răsturnat scaunele, toate scaunele răsturnate. Și așa mă montez, zic, mui,
Dar ce se întâmplă? Ce asta? Trebuie răsunate scaunele spune din noaptea. Oameni care au nădejde din asta înșelătoare. Spuneam, 3 categorii, 3 gânduri, 2 mari categorii de oameni. Oameni fără nădejde, care cred că la moarte se termină totul. Oameni cu nădejde, dar cu nădejde înșelătoare. Și acum, a 3-a categorie. Oameni cu nădejde, dar cu nădejde adevărată. Care sunt aceștia? Aceștia sunt oamenii care nu stau nepăsători față de o mântuire așa de mare. M-a inspirat în care asta. Sunt 2 alternative. Cele 2 categorii dinainte, oameni fără nădejde și cu nădejde înșelătoare, sunt nepăsători față de o mântuire așa de mare. Dar, prin harul Domnului, departe de noi de a ne asuma vreun merit, ne încadrăm, ne străduim să rămânem în categoria celor ce nu stau nepăsători. Adică le pasă, pun preț pe mântuirea aceasta așa de mare. Mântuire. Avem o cântare care spune: mântuire am primit fără nicio plată, prin Iisus ce s-a jertfit, fără nicio plată. Astăzi noi suntem ai Lui, chiar copii ai Domnului, mântuiți prin jertfa Lui, fără nicio plată. Oameni mântuiți, omenirea se împarte în 2. Oameni mântuiți, oameni nemântuiți. A fi mântuit, a fi mântuit, a fi mântuit, a fi mântuit. Ce înseamnă asta, a fi mântuit? A fi mântuit. Mântuit. Om salvat. Om salvat. Adică e omul care e salvat, scăpat dintr-o primejdie. În dicționarul explicativ al limbii române, ediție care o am eu acasă, scrie de acest cuvânt: mântuit, salvat dintr-o primejdie. Națiunea lui Israel a fost salvată din primejdie, din robia Egiptului și a ajuns în Canaan. Salvată. O națiune. Da? Cartea Domnului face precizarea căci nu prin sabia lor au pus mâna pe țară. Și apare expresia: nu brațul lor i-a mântuit, ci dreapta ta, brațul tău, lumina feței tale, pentru că îi iubeai. Mântuirea acestei națiuni, mântuirea lor din robia Egiptului, nu era decât o umbră a adevăratei mântuiri. De aceea autorul epistolei către evrei făcea precizarea: în adevăr legea care are umbra bunurilor viitoare, nu înfățișarea adevărată a lucrurilor. Aia era numai umbră. Dar o umbră adevărată. Și a venit mântuirea, adică salvarea omenirii întregi. În dicționarul explicativ, repet, care am eu acasă, ediția aceea, mai apare o precizare în limbaj bisericesc. Adică, mântuit înseamnă salvat dintr-o primejdie, dar în limbaj bisericesc, absolvit de pedeapsa divină. Păi nu știu, frumoasă traducere, nu știu dacă e pocăit, dacă e mântuit sau nu. Dar bine o tradus. Adică omul mântuit e omul salvat de la pedeapsa divină. Salvat, cum spun oamenii, din iad. Omul care n-ajunge în iad. Ce notă dai la traducere? La traducător? 10, tu cât dai? Văd. Și eu dau tot 10. Frumoasă traducere. Dar imaginați-vă. Dacă aici sunt prieteni. Păi în crez apare un fragment, așa, despre Domnul Iisus, care pentru noi oamenii s-a coborât din cer
și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și prin Fecioara Maria. Și s-a făcut om și s-a răstignit în zilele lui Ponțiu Pilat. Și a pătimit și a fost îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la cerul unde șade la dreapta Tatălui. Prietenii care sunteți aici, trebuie să știți, crede. Și mai bate și ele. Cum îi mai bate? Și, pune Doamne, tare. Așa. Și iarăși are să vie cu mărire, să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Că dacă creștinul ar crede cu adevărat că iarăși are să vie, păi n-ar mai sta nepăsător. Urmează inevitabilă întâlnire cu El. El care a venit în lume, repet expresia din cresc, adevărată, nu? Care pentru noi oamenii și a noastră mântuire, adică salvare de la pedeapsa divină. Ce mare greșeală! Omenirea are mântuitor de peste 2000 de ani. Omenirea are mântuitor. Adică, îmi aminte de cuvintele rostite de înger care, adresându-se păstorilor înspăimântați, a spus: nu vă temeți că de-aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot pământul astăzi, în cetatea lui David, s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. Adică noi avem mântuitor. Omul are mântuitor și omul trece pe lângă mântuitor, nu-i clasă. Trece omul nepăsător pe lângă mântuire, pe lângă salvarea de la pedeapsa divină, scăpat de pedeapsa divină. Nota 10 la traducător, nu așa? O menține nota asta. Dar avem una la aceeași pagină, unde ați vizit mai înainte, acum, aici, da? Din nota 10, când știți voi foarte bine lecția. Așa la școală, mergeți la clasele primare, așa bine. Băi, îți dau, că știu foarte bine, îți dau nota 10 cu, cum spuneți la școală? 10 cu felicitări sau 10 cu steluțe, așa. Asta, expresia asta. Și când am mai de școală, așa cum o 10 cu steluțe. Traducere de nota 10 cu steluțe. Cum îl chema pe tata lui Ioan Botezătorul? Cumva cu Z. Zaharia, nu Zaharia. Așa. Așa scrie așa. Zaharia, tatălui, s-a umplut de Duhul Sfânt, a prorocit și a zis. Adică o traducere, nu de la oameni. Bună și aia de nota 10. Dar acum e o traducere de nota 10, dar cu steluțe. Adică traducerea asta e prin Duhul Sfânt, bine deschis de la Dumnezeu. Și în mesaj profetic, adresându-se pruncului Ioan Botezătorul, Zaharia, prorocind, a spus așa: și tu, pruncule, vei fi chemat proroc al celui preanalt, căci vei merge înaintea Domnului, ca să pregătești căile Lui și să dai poporului său cunoștința mântuirii. Și acum traducere de nota 10 cu steluțe, care stă în iertarea păcatelor Lui. Cum e posibilă? Datorită marei îndurări a Dumnezeului nostru, în urma căreia ne-a cercetat soarele care răsare din înălțime, ca să lumineze pe cei ce zac în întunericul și în umbra morții și să ne îndrepte picioarele pe calea păcii. Să nu mai răspoiesc în Biblie, aici scrie cu sâmare. Despre cine e vorba? Cine o răsărit? A răsărit soarele. Că cine? Ne-a cercetat soarele care răsare din înălțime, care răsare nu de la răsărit, răsare din înălțime. A venit din înaltul cerului. Care e soarele ăsta? Iisus, foarte bine, nota 10 cu steluțe. Iisus. Oare când spune, El e soarele dreptății. El Iisus. El Iisus. Soarele ce strălucește fără apus, fără apus. Soarele pe colța cerească răsare și apune. A răsărit. Soarele venit de sus din înălțime. Urmă, cu peste 2000 de ani. Ne-a apus, nu apune și nu apune niciodată. Lăudat să fie Domnul. Avem mântuire, adică salvare din pedeapsa veșnică. Cine e omul salvat de la pedeapsă? Păi ăla i-a luat de păcat. E singurul mântuitor. Adică dacă aici scrie că mântuirea stă în iertarea păcatelor, înseamnă că mesajul îngerului când a spus din s-a născut un mântuitor, în loc de să spună
vi s-a născut un mântuitor, cum putea să spună? Vi s-a născut un iertător de păcate. Aia înseamnă mântuire. Unul care iartă păcatele. Și nu sunt mai mulți. Apostolul Petru spunea cuvântul că nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Singurul mântuitor, singurul iertător de păcate a fost, este și rămâne Iisus Hristos Domnul. Acum să revenim, să uităm, trei categorii de oameni. Oameni fără nădejde, oameni cu nădejde înșelătoare și oameni cu adevărată nădejde. A venit Hristos în lumea noastră, pentru că Dumnezeu a avut gânduri minunate. Și Dumnezeu se adresa în Sfântul lui Israel odinioară, căci eu știu gândurile pe care le-am cu privire la voi, zice Domnul, gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor. Așa. Știm. Și o nădejde. Există un vers, căci nu-i pe lume fericire, nici viitor mai luminos, decât acum în mântuire, iar veșnicia cu Hristos. A venit Hristos, a murit pe cruce, pentru ca omul să aibă nădejde. Apostolul Petru făcea precizare. El a fost pus mai înainte de întemeierea lumii și a fost arătat la sfârșitul vremurilor pentru voi, care prin El, prin Iisus Hristos, care prin El sunteți credincioși în Dumnezeu, care l-a înviat din morți. Și înviat cum? Și a dat slavă. Pentru ce? Pentru ca credința și nădejdea voastră să fie în Dumnezeu. Slavă Domnului! Dumnezeu se nădejdea în Domnul. Ei acum, pentru ca această credință să nu fie înșelătoare, această nădejde și nu fie înșelătoare, așa cum s-au cântat frații, cum s-a recitat poezia despre credința adevărată, trebuie să corespundă credința cu, spuneți dumneavoastră, repede, cu, gata, nici vă citesc, cu Evanghelia. Adică prin Evanghelia înțelegem cuvântul Domnului Iisus Hristos. Uite că ne-am încadrat. Mai sunt 20 minute, da? Adică acum litere de Evanghelie și am încheiat. Vă mulțumesc pentru deosebită atenție. După cum sunteți de atenți. Acum vă spun ceva. Nu pot contrazice, fratele vă cunoaște. Cine sunt membri, cine sunt pocăiți, cine nu sunt pocăiți. Dar după cum sunteți de atenți, eu nu pot să fac o deosebire. Toți sunteți așa de atenți ca și cum am fi toți frați și surori în Hristos Domnul. Fac că Domnul să fie așa. Și să termină slujba, cei care sunteți prieteni, să veniți la păstorul bisericii și să-i spuneți, deschide-te rog lista de botez. Vreau să fiu primul, să dacă nu o și fiu te sunt a doilea. Credința mântuitoare, nădejdea adevărată, este potrivit cu Evanghelie. De aceea Apostolul Pavel scria fraților de odinioară, vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia, pe care v-am propovăduit-o, pe care ați primit-o, în care ați rămas și prin care auziți. Nu spune, prin care aveți șanse, prin care s-ar putea să fiți mântuiți. Nu așa. Certitudine, siguranță. Prin care sunteți mântuiți, dacă o țineți așa după cum v-am propovăduit-o. Altfel, degeaba ați crezut. Adică, pentru ca credința și nădejdea să fie cea adevărată, să nu ne înșele, va trebui ca noi să avem credința asta din Scriptură, din Evanghelie. Prin Evanghelie înțelegem învățătura Domnului Iisus Hristos. Închei mesajul cu 4 versete, literă de Evanghelie. Cine vrea să ajungă în rai, să fie absolvit de pedeapsa divină, să fie iertat de păcate, altă șansă nu-i decât ceea ce eu citesc. Am făcut un rezumat. 4 versete, literă de Evanghelie. Literă de Evanghelie. Primul verset, eu am 3 cu 16. Prietenii prezenți se dau seama că e foarte important, îi spunem noi 4 împreună. Voi 3 și mine, da? 2, 3 și... Fiindcă atât de mult, a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu,
pentru ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Omul este iertat de păcate în momentul în care ia decizia, recunoscând că e păcătos, ia decizia să creadă că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu care a murit pe cruce pentru păcat frântește oamenii. Drept la mântuire are oricine crede. Al doilea verset. După ce omul crede, ce trebuie să facă omul după ce crede? Imediat trebuie să ia o hotărâre. Ce să facă? Să se... Deodată o spuneam de față. Să se pocăiască. Dar uite, dacă Domnul mai ține vreme, mă întâlnesc și voi, generația era. Da. Deja, uite, viitor evanghelist. Că văd pocăință, literă de Evanghelie. Adică oamenii vor să fie iertați de păcate, dar nu să se pocăiască. Nu funcționează în afară alta. Prin pocăință ne corectăm viața. Împlinim ce spunea Mântuitorul. De atunci încolo Iisus a început să propovăduiască și să zică: pocăiți-vă căci împărăția celui este aproape. Literă de Evanghelie. Dar spune și locul acum. Matei 4 cu 17, da? Primul, Ioan 3 cu 16, Matei 4 cu 17, al treilea, literă de Evanghelie. Marcu 16 cu 16. Cine va crede, ia să vă, nu scoați. Cine va crede și, uite, ce e aici? Baptistier. Cine va crede și, așa fiule, cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Dar cine nu va crede, va fi osândit. Un botez, când omul crede. Am eu un vers care îl spunea pe acum te verse din el, l-a spus odată și la 10 poliții deodată. Și nu știu dacă am oprit-o, am oprit-o la ei, că erau două mașini. Și, în fine, am discutat și am făcut poliția și nu știu actele. Și dați seama când e și le-am spus: avem crezul cel străbun, ce după Scripturi e bun, că se spune clar în crez: mărturisesc un botez. Dar atunci când mic tu ești, nu poți să mărturisești. Deci degeaba când ești mic și când n-ai știut nimic, ce iubiți te-au botezat, însă nu te-au întrebat dacă vrei și tu să crezi, dacă vrei să te botezi. Dar acum când mare ești, dacă vrei, te pocăiești. Dacă vrei tu, poți să crezi. Dacă vrei, te și botezi. Dacă vrei, ești mântuit și în rai fi de fericit. Uite, și mi-a fost frumos concept, domnule. Drum bun vă dorim. Și a spus: și vă doresc drum bun și pe șosele, dar drum bun și spre rai. Nu uitați, credință, pocăință, botez în apă când credeți și apoi îl slujim pe Domnul, cum spuneam prin un mesaj, nu cumva să ne întoarcem sabator în cale. Să fim credincioși Domnului până la capăt. Împliniți și al patrulea verset, doar finalul, Apocalipsa 2 cu 10, doar finalul. Fii credincios până la moarte și îți voi da mâna vieții. Lăudați să fie Domnul! Mulțumim lui Dumnezeu! Prin harul lui! Nu facem parte nici din categoria oamenilor fără nădejde sau cu nădejde înșelătoare. Prin harul lui Domnului! Mulțumim lui Dumnezeu! Facem parte din categoria celor ce au nădejde! Și nădejdea nu înșeală. De ce? Apostolul Pavel făcea precizarea. Însă nădejdea aceasta nu înșeală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre în Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Lăudați să fie Domnul! Se merită să o slujim din toată inima. Și dacă cumva eu spun asta, dacă cumva mai ne întâlnim pe aici, să ne întâlnim în locul promis și pregătit de Iisus Hristos. Înainte să spun amin, vă spun, cea mai vârstă persoană la care a fost la mormântare până anul trecut, spunea, anul trecut, acum până în urmă cu 2 ani. 2022. Cea mai vârstă persoană a fost un frate de 100 de ani și 21 de zile. În ziua mormântării, un nepot al acelui frate mi-a spus o discuție avută cu bunicul. Mai erau 2 zile până să împlinească 100 de ani. Și mi-a spus la căpătâi, numai câteva zile ăsta, în față, a spus: bunicule! Îl încuraja. Bunicule, mai 2 zile și faci 100 de ani pe multe, bunicule, mai 2 zile. Îl încuraja. Și bunicul se uita la el. Ce interesant, creștinul ce am început. Și uite așa. Dacă Dumnezeu vrea, mai îmi dă 2 zile. Și am 100 de ani. Dar dacă nu mi le dă, eu nu mor.
Eu merg spre viață. Omul ăsta știa, avea nădejde adevărată. Știa că moartea ea o adormire. Cine m-am trezit? Frați și surori. Mare har, mare binecuvântare. Merită să lăudăm din toată inima. Vă spun eu, mă iartă datele. Mai o cântare sau două în grup. Haide, dai. Da. Merită să-L lăudăm. Slavă! A Lui să fie slava în vecii vecilor. Amin. Și dacă o să fie candidați de botez, să ne anunțați, dar din timp așa, să venim și la botez. Nu neapărat să predicăm. Atunci punem o poezie mai scurtă, o predică mai scurtă și dacă predicăm, să ne bucurăm împreună. Amin. Domnul să lucreze și localitatea aceasta. Adunarea asta să ajungă plină. Vreți, amin cu toții. Amin.